Hei, bună! Ne-am terminat de împodobit bradul și ne-am dat seama că mai sunt doar câteva zile până la Crăciun. Motiv de bucurie pentru toată lumea, dar ai pregătit deja cadourile? Suntem siguri că cei mici au trimis lista cu dorințele pentru Moș Crăciun, dar pentru cei mari ai ales ceea ce vrei să le oferi. Noi îți propunem câteva idei de cadouri cu adevărat utile. Crăciunul acesta alege ceva diferit și oferă un dar fix pentru sufletul fiecărui membru al familiei. Avem pentru tine 5 idei de cadouri. Hai cu noi să-ți arătăm la ce ne-am gândit. Mama este o persoană importantă pentru fiecare dintre noi. De Crăciunul acesta oferă un somn liniștit în fiecare noapte cu ajutorul saltelei Silvercare. Țesătura este cu fibre de argint, cu proprietăți antibacteriene și antialergenice. Banda 3D cu plasă ajută la ventilație adecvată, iar spuma cu memorie HD oferă un plus de confort. Știi care este locul preferat al lui Moș Crăciun? Lângă brad, pe un fotoliu confortabil, așa cum este Octavia. Vestea bună este că îl poți oferi în dar soției tale pentru a se relaxa după o zi dificilă de lucru. Poate să devină chiar și locul ei preferat. Fotoliul este extrem de confortabil și practic. Pentru soțul tău ne-am gândit la un colțar cu tetiere reglabile. Natic este ideal pentru serile de jocuri cu prietenii și relaxarea din fiecare după-amiază alături de cei dragi. Un alt cadou pentru orice persoană ce petrece mult timp la birou este scaunul stil. Durerile de spate chiar pot fi foarte supărătoare, iar un scaun ergonomic te poate ajuta să menții o poziție corectă. Chiar este de mare ajutor. Toată lumea îl va iubi. Încheiem lista cu un cadou pentru întreaga familie. O masă extensibilă, în jurul căreia să vă așezați cu toții pentru cina de sărbători. Durman este preferata noastră. Acestea au fost cele 5 idei de cadouri pentru cei dragi. Nu uita să dai un like și să te abonezi pentru a fi la curent cu toate noutățile în materie de mobilier. Sărbători fericite tuturor! Ne vedem în clipul următor!